Bună seara, dragi telespectatori, și bine v-am regăsit! Ne bucurăm să intrăm din nou în casele dumneavoastră cu cântecul popular și, bineînțeles, cu interpreți valoroși ai cântecului românesc. În această seară avem prieteni dragi, o echipă grozavă, aș putea spune, aici la EMI TV. Căsuța noastră este plină de voci minunate, care vor ajunge acolo la sufletele dumneavoastră imediat în minutele următoare. Și am aici alături de mine un prieten drag, aș putea spune un frățior, un coleg și ce să-i mai spun, pentru că îl cunosc de câțiva ani de zile, de ceva timp, să nu spunem de câți, nu? În primul rând, bună seara și bine v-am regăsit. Și tu te lipești de sufletul omului așa, imediat, de la prima vedere, pentru că ești un suflet bun, o voce frumoasă și din cauza asta te lipești și intri în sufletul omului, eu așa zic. Și spunem la mulți ani, pentru că de asta suntem cu toții aici, te sărbătorim anticipat, am vrut să fim noi primii, iar alături de tine ai... unu și unu, colegi și frumoși și de cântec, dar și tineri care merg foarte, foarte bine pe drumul cântecului popular și pe care tu îi apreciezi. La mulți ani, Valentin Andrei, să fii sănătos și la pungă, gros! Mulțumesc din toată inima. Deci, în această seară sunt mai emoționat așa, adică sunt prins... Da, păi mă emoționez și eu nu văzut că mă intrărăm în direct și eu da, eram... Știu că toți prietenii mi s-au adunat pentru mine și când spun toți, nu spun toți, pentru că eu mai am prieteni, dar sunt o parte din cei mai buni. Și mă bucur din toată inima că au ales în această seară să fie cu noi și cu cei de acasă și aș vrea să le spunem celor de acasă că tu ai zis anticipat. Da, ziua mea e pe întâi, da? Pentru că se știe și la treaba să înțeleg. Dar pe întâi vei petrece și tu altfel, așa, știi? Trebuie să fiu plecat și atunci am ales să fim în această seară alături de telespectatorii noștri și cred că și... cu așa voci minunate sigur va fi o emisiune frumoasă. Mai ales că este început de săptămână, sunt sigură că dumneavoastră, dragilor, sunteți acolo cu ochii pe EMI TV. Și hai să invităm așa alături de noi pe Sanda Argint, care e surioara ta. Știu bine. Eu asta, bine. O altă surioară, da, frățior și surioară, trebuia să faceți și un duet pe tema asta, zic eu, că nu e târziu niciodată. Rând, bună seara tuturor, stai în primul rând era dor de tine, bine. Să știi, și, ești ca o păpușe. Și mie de voi, mulțumesc frumos. O să spun doar câteva cuvinte de Andrei Valentin, restul lasă spune de la sine, el este și un bun textier și mi-a făcut da, și o linie asta. Melodică în care... m-am regăsit în totalitate și nu numai eu și colegi de-ai mei dragi. Îi doresc din tot sufletul să fie sănătos, să fie iubit, binecuvântat de Dumnezeu oriunde ai fi în lumea asta, pentru că el este și un bun credincios. Este nu numai un coleg, este unul dintre prietenii mei foarte buni și spun foarte bun pentru că el este acolo de ceva vreme și ceva timp lângă sufletul meu și a fost de la început. Adică cred că avem vreo 16-17 ani, da? Mai puțin. Nu, cu cât spune mai mult, cu atât ne cunoaștem mai bine. Nu m-a dezamăgit niciodată și sper să nu mă dezamăgească nici de aici înainte. Îi doresc, în primul rând, o viață frumoasă, liniștită, să-și găsească jumătatea sufletului și să fie mereu Dumnezeu aproape așa lângă el, cum a fost până acum, pentru că el este un om și un copil și un băiat și un coleg bun. La mulți ani, Vali, și tot ce-ți dorești, pentru că tu știi ce-ți dorești cel mai bine. Eu pot să spun orice. Sufletul tău trebuie să știe ce vrea. Mulțumesc. La mulți ani încă o dată și mulțumesc tot ce-ți dorești. Na, ce vorbe frumoase de la colegi, de la prieteni. Da, vreau să spun că ne leagă ani buni de prietenie și până la urmă noi n-am... cum să spun eu, ne-am apropiat și ca familie, îi cunosc familia, îmi cunoaște familia, am început să ne cunoaștem foarte bine. Și aveți așa o legătură mai specială cu divinitatea, pentru că eu vă văd mereu. Da, acolo, până la urmă acolo, toți ar trebui când să... Când avem timp liber și noi mergem, dar eu mai vă văd pe voi, așa, mai puneți câte o pozică. Na. Păi da, noi când avem liber... La o biserică și el era la alta. Da, dacă, pentru ce că... frumos, deci în loc să-l chem la o cafea, l-ai chemat la o biserică. Era la frumos. O sfințire. Știi ceva, atunci când mergem în casa Domnului, după, avem timp și de o cafea, două, trei. Important este să ne rupem din timpul nostru, să intrăm și acolo să ne rugăm, că avem pentru ce ne ruga, eu așa cred. Așa este, un alt coleg drag. Mai ales noi care suntem necăsătoriți. Exact. Da, chiar că voi sunteți necăsătoriți, nu sunteți luați. Suntem singuri și nu suntem luați și până la urmă...
O să... Știi că... Adică nu vă doriți. Cum să nu vă doriți? Mai să dovim aici, nu mai vorbi acolo singură. Nu, nici nu prea ne dorim așa. Eu nu prea îmi doresc să mă căsătoresc, să mă amărit. Îmi doresc să am pe cineva în viața mea. Recunosc dar nu mai vrei, că nu am venit nimeni momentan, dar nu mai vreau... toate cele. Exact. Nu? De ce? Îmi doresc așa, nu știu... Cred că m-am obișnuit singură și mi se pare că mi-a din spațiu. Că l-ai pe Nicu, pe nepotul tău frumos și drag. Am care cu cine să-mi petrec am văzut. Timpul, da. Deja mi-ai dat o idee. Da. La textul următor da. Să... Deci da. O temă de la Valentin, da. Gata. Ți-a făcut deja cântecul. Mai am câteva texte de la el trimise pe WhatsApp. Spre rușinea mea nu le-am ascultat. Trebuie să le ascult, că el tot îmi spune, îți place, le ascult și nu le-am ascultat. Da, păi da. Asta este. Lasă mulțumesc că de suflet pentru tot. Deci am ocazia să-ți mulțumesc public aici pentru tot. Și pentru toată prietenia ta care te-a legat de mine și pe mine de tine atâția ani. Ești o parte din familia mea și mă bucur că te-am cunoscut. Mulțumesc din suflet. Ce frumos și ce sensibil. Marian Giura, colegul tău, colegul nostru, ne bucurăm că e cu noi în seara asta și bineînțeles a venit cu drag să-ți ureze la mulți ani. Valentine, ca și gata fratele meu, ne cunoaștem de atâția ani, suntem crăveni amândoi. Ce-mi doresc familiei mele, așa îți dorești și ție, să fii sănătos, fericit și Domnul Dumnezeu să-ți dea tot ce-ți dorești tu. Vreau să spun că Marian e un alt suflet bun, un alt suflet care nu știe să spună nu niciodată. El te ajută de fiecare dată. El e omul care nu l-au să vorbească vreodată ceva rău. El e omul care... cum să spun eu, respectă și copiii amici și atunci cei care au puterea să facă asta, cei care au, noi am vrut atunci când apelez, doamna Sanda, da? Așa, pentru că mai sunt și unii care închid telefoanele. Așa de rău i-a fost în seara aia și l-a dat pe serenicios. Da. Așa bun. Se eschivează cumva, da. Ca să nu... Așa e și tu. Deci, de aceea ne legă. Sunteți și colegi de generație, da, până la urmă. Și da, și ne leagă de prietenie lucrurile. Și se pare, cum a zis Sanda, n-am avut ascunsuri. Adică am fost oamenii care pot să ajut, nu pot să ajut. Nu ne vedem zilnic, dar suntem acolo când e nevoie și asta contează. Asta contează. Mulțumesc din toată inima că ești alături de mine seara asta și tot timpul. În această seară alături de tine a venit cu mult drag să-ți cânte, dar să-ți ureze și de bine și de sănătate și să vedem de ce-ți mai urează Cristina Giuvelescu. Bună seara, draga mea, bine ai revenit. E gorjeancă de-a noastră, eu zic. Stăia la Craiova stă, da. Nu, Cristina? Așa este, bună seara și bine v-am regăsit. Sunt gorjeancă, într-adevăr, și mă mândresc cu acest lucru. Ce să-i urez lui Valentin, cu care mă știu de foarte mulți ani? Tot ce își dorește el. Eu îi doresc decât sănătate și îndeplinirea tuturor dorințelor lui. Zi ceva, și tu, Valentine. Ce pot să spun? Sunt un pic așa supărat. S-au copleșit emoțiile. Că în ultima perioadă nu avem timp să ne vedem prea des. Noi am făcut și conservatorul împreună. Avem amintiri frumoase. Avem amintiri frumoase. Avem studii superioare. Nu la asta vreau să spun. Nu acolo vreau să ajung. Nu, că eu vreau să spun că ne leagă ani de prietenie și că 3-4 ani așa umblăm pe drumuri, da? Sunt și amintiri plăcute, au mers perfect. Plus că am avut și colaborări. Am depășit momentele grele, pentru că trebuie să recunoaștem că fiind un grup de 20 și ceva de persoane, 24 eram la un moment dat, nu toate lucrurile erau frumoase. Și mă bucur că alături de Valentin, cum să zic, cu Valentin am păstrat legătura peste ani și la modul ăla frumos și ne aducem aminte cu drag. Și acum ai răspuns prezent aproximativ o lună de zile ne-am întâlnit împreună cu colegul nostru Iulian Neicu și am depănat așa puțin amintiri care acum sunt frumoase. Și Iulian a fost momentul, cu voi? Nu, el doar ne asculta. Domn profesor. Dar era foarte, era la modul ăla că, cum să zic, acum sunt amintiri frumoase, dar atunci a fost foarte mare stresul. Da, exact. Exigența asta este, ce să facem. Dar ne bucurăm că le-am depășit și că, uite, azi suntem toți și că suntem bine. Iulian Neicu, dacă tot am amintit, bună seara, Iulian. Să scap de emoții, bine că veniți. Bine v-am regăsit, să rămână. Mi-a fost dor de tine. Să rămână și îmi pare rău că n-am putut să răspund de fiecare dată de câte ori m-ai chemat. Se înțelege că aici al doilea job. Știi despre ce este vorba că am vorbit. Valentin, la mulți ani, să fii sănătos și fericit. Îți doresc din tot sufletul meu. Îți mulțumesc pentru tot ce ai făcut pentru mine, pentru texte, pentru linii melodice. Ești un suflet extraordinar de bun și
îți doresc să rămâi același om pe care eu l-am cunoscut de ani de zile. Doamne ajută! Doamne ajută, și dacă toți suntem la petrecere și îl sărbătorim pe Valentin Andrei, eu zic să răsune muzica aici la Emite. Poate nu ți-am spus câtă dragoste am dus. Am dus dragoste curată, n-ai să înțelegi vreodată. Lume, poate nu ți-am spus câtă dragoste am dus. Am dus dragoste curată, n-ai să înțelegi vreodată. Dar ce folos că am iubit dacă n-am fost fericit? Ce folos că am suflet mare dacă n-am nicio crezare? Dar ce folos că am iubit dacă n-am fost fericit? Ce folos că am suflet mare dacă n-am nicio crezare? S-a purtat de val ca floarea ruptă din mal. Când cu o mândră, când cu alta, dar văd că întrece viața. M-am lăsat purtat de val ca floarea ruptă din mal. Când cu o mândră, când cu alta, dar văd că întrece viața. De-aș putea întoarce roata, aș ști cum să-mi trăiesc viața. N-aș mai pune în suflet dor ca să pot răi ușor. De-aș putea întoarce roata, aș ști cum să-mi trăiesc viața. N-aș mai pune în suflet dor ca să pot răi ușor. Trec ușor prin viață, n-au avut dragostea în brață. N-au iubit, n-au pătimit, au fost ca o furunză în vânt. Unii trec ușor prin viață, n-au avut dragostea în brață. N-au iubit, n-au pătimit, au fost ca o furunză în vânt. Dar eu nu mă pot schimba, fac ce-mi cere inima. Și chiar dacă mai greșesc, iar încep ca să iubesc. Dar eu nu mă pot schimba, fac ce-mi cere inima. Și chiar dacă mai greșesc, iar încep ca să iubesc. Viața de la cap, nu m-aș gândi la ce fac. M-aș gândi mai mult la mine, ca să-mi fie în viață bine. De-aș lua viața de la cap, nu m-aș gândi la ce fac. M-aș gândi mai mult la mine, ca să-mi fie în viață bine. Dar am un suflet curat și iubesc cu adevărat. Nu-mi bat joc de ce iubesc și-am ajuns să pătimesc. Dar am un suflet curat și iubesc cu adevărat. Nu-mi bat joc de ce iubesc și-am ajuns să pătimesc.
dat mâna tatăl meu. Știu că ai muncit din greu, doar tu știi prin ce-ai trecut și cât ai muncit de mult. Am venit să-mi cer iertare, să-mi dați binecuvântare, ofo. Și vreau mumă să vă întorc tot binele dacă pot, mă. Odaia părintească, la tăicuțul meu cel bun, câte aș mai vrea să-i spun. De-am greșit, el m-a iertat și sfaturi bune mi-a dat. Am muncit și pot să spun că tata-i mândru acum, ofo. Și astăzi îi cer iertare tatăl meu cu suflet mare. Am trudit să am de toate, să ajung un om cu carte, să-și dea seama tata bine că nu îl fac de rușine. Să-și dea tata seama bine că nu îl fac de rușine. Recunosc, tata, că-n toate ai avut mereu dreptate, ofo. Un părinte când vorbește adevărul grăiește. Că-i greu fără ajutor și sfatul părinților, ofo. Recunosc, tata, că-n toate ai avut mereu dreptate. Știu pe pământ am trăit numai cântând. Și cât mi-e viața de dragă, o-i spune la lumea întreagă. Iubesc mult înflorit și soarele răsărit, ofo. Tot ce e frumos pe lume la sufletul meu rămâne. Care minte, care pentru banii te vinde, care mine te și înșală și la rele te îndeamnă. Atunci când îmi dau cuvântul de a ști că biere pământul, ofo. Ce-am vorbit așa rămâne, nu dau banii pe vorbe bune. Dușmănesc, pe alții de rău nu-i vorbesc. Ce nu-i bune dau la o parte, merg în viață mai departe. Cu dragostea nu glumesc și din inimă iubesc, ofo. Asta sunt așa, îmi zice olteancă cu vorbă dulce. Asta nu glumesc și din inimă iubesc, ofo. Asta sunt așa, îmi zice olteancă cu vorbă dulce.
astăzi este ziua mea și mi-e tare dragă viața, cu prietenii să stau până mâine dimineață, să cântăm cu veselie, să ciocnesc cu fiecare așa cum îmi place mie, că e zi de sărbătoare. La mulți ani și la mai mare, hai să ciocnim un pahar, ia mai cântăm lăutare, viața cel mai frumos dar. Cântă lăutare, cântă, că-s cu prieteni în prag, ia un pic de vin și gustă, că te ascultăm cu drag. Aștept pe toți să vie, astăzi vreau să o facem lată, mâine poate nu se știe. La mulți ani și la mai mare, hai să ciocnim un pahar, ia mai cântă lăutare, viața-i cel mai frumos dar. Cântă lăutare, cântă, că-s cu prieteni în prag, ia un pic de vin și gustă, că te ascultăm cu drag. Că sunt om de veselie și cu dragă-i omenii. Zi pe strune de vioară, vino aici lângă mine, că eu vreau în astă seară cu toți să ne simțim bine. La mulți ani și la mai mare, hai să ciocnim un pahar, ia mai cântăm lăutare, viața-i cel mai frumos dar. Cântă lăutare, cântă, că-s cu prieteni în prag, ia un pic de vin și gustă, că te ascultăm cu drag. Cântece frumoase, aduse din suflet, de colegi dragi la ceas de sărbătoare pentru Valentin Andrei. Și ne-am înmulțit, iată, au mai venit și alți colegi. Dar vreau să invit alături de tine un băiat tânăr, frumos, talentat, pe care tu l-ai ajutat așa cu sufletul tău bun. Da, și trebuie să reamintim. Și a mai fost cu tine aici. Da, trebuie să reamintim că le consăteanul meu, de la mine la țară. Da, Alex Golfin. Alex Golfin, da, o tânără speranță. Un băiat foarte talentat, eu zic că e de viitor băiatul ăsta. E neamț, dar s-a instalat la Pleșoi. Eu zic că e de viitor băiatul ăsta și te respectă foarte mult, te prețuiește și a venit să-ți ureze la mulți ani, să-ți cânte. Domnul Alex, avem mai sărbătoritul. Lăsăm pe doamna Sanda. Bună seara și bine v-am găsit sănătoși. Mă bucur foarte tare să fiu în această seară alături de... Neavali. Neavali. Cum îmi zic nenii. Toți îmi zic nenii. Nenii. Eu sunt nenii. Ce pot să-i urez? Să fie sănătos, să fie fericit, să nu mai facă cântece frumoase. Cu siguranță, cu siguranță. Tuturor de aici. Tot scoate acolo melodii frumoase. Ne-a creat numai cântece frumoase și, ce să zic, Doamne ajută. Să-ți ajute Dumnezeu să ajungi pe culmile cele mai înalte și să știi că fericirea nu stă numai într-o carieră, stă și într-o familie. Să te văd cu o familie frumoasă. Doamne ajută!
Stâncuța Luță, deja ne-a cântat și ne-a plăcut melodia foarte mult, Stâncuța, și ne bucurăm din suflet că ești cu noi în seara asta, bineînțeles, la invitația lui Valentin. Voiam să încep cu mulțumesc, Valentin, pentru toate melodiile pe care mi le-ai făcut. Dar m-ai rugat, îmi aduc aminte. Scuză-mă că nu pot. M-ai rugat, dar stai să-ți explic. M-a rugat să-i fac și ei cu ani în urmă. Acum câțiva ani. Am zis că, bine, gata, concep câteva melodii și te sun. Nu am mai stat puțin și deja am aflat melodia care a cântat-o mai înainte. Ori pe aia pot să o preiau și eu, că îmi place foarte mult. Da, aș zis că se potrivește mai bine la bărbați decât la... Da, data viitoare facem și pentru tine. Dar facem un duet ca să nu zică că ai luat-o tu. Dacă te întreabă pe tine, spui Cristina a fost cu ideea. Dacă mă întreabă pe mine, Valentina a fost cu ideea. Și în felul ăsta ne-am scos. Ești mulțumită? Sunt mulțumită. Stâncuța, ne bucurăm că ești cu noi în seara asta. Mă bucur și eu că sunt alături lui Valentin. Nu pot să-ți mulțumesc pentru melodie, așa cum am spus. Îi mulțumesc lui Dumnezeu însă că mi-a scos în cale oameni deosebiți și tu ești unul dintre ei. Mulțumesc. Nu ascultați Sanda. Sanda e suflur, nu știu ce vrea să facă, dar oricum nu te auzi, Sando, numai dacă vorbești aici la mine. Stăcuța, ce-o dreaz așa din mers, dar până nu știu să ia ce-a avut. Păi cu ocazia asta sigur o să-i facă Valentin o piesă. Sunt sigură că ai să-mi faci niște melodii frumoase. Pentru că anul viitor nici nu știi cât am să-ți mulțumesc. Îți urez în primul rând sănătate, viață lungă și frumoasă și să-ți dea Dumnezeu tot ce-ți trebuie și n-ai. Exact. După sufletul tău bun. Eu zic să jucăm la nuntă. Și la tine și la Sanda. Și la tine și la Sanda. Aoleu, și la tine, da, chiar așa, iau-te, mă. Că ai văzut-o supărată și ea. Ei, da, facem toți nunta când o fi. Am aici o soră, încă o soră care a venit să-ți ureze la mulți ani. Fii atent că n-a venit cu mâna goală. Ea a venit cu trenul, că a întârziat un picuț așa. Da, da, uite, a avut și motiv. Trebuie să așteptăm trenul, nu? Bună seara. Se pare că da. Da. Bună seara, draga mea! Bine. Bună seara, bine v-am găsit, bine v-am regăsit la mulți ani, Valentin! Mulțumesc! N-o să-mi cer scuze pentru că am întârziat, era normal să întârzi puțin ca să-mi iau și colega, da? Da, că tu n-ai venit, ați venit da, cu trenul! Da, și n-am venit cu mâna goală, da, n-am venit cu mâna goală, am venit cu nepoțica mea, Anastasia. Care o cântă? Bună seara, Anastasia! Poți să-i spui ceva? Îi zici la mulți ani, Valentin? La mulți ani. Vezi mă că ai zis la mulți ani. Vezi mă că are în limbă fata, cum să nu. E prima oară când apare în fața camerelor de filmări și bineînțeles că are un pic de emoții, dar cu siguranță. Avem și... noi cei mari, Daria. Da, sigur că da. La mulți ani, Valentin. Mulțumesc. Ești fratele meu și te iubesc și nu doresc pentru tine decât ce-mi doresc pentru mine. Adică tot binele din lume să fie cu tine, în fiecare zi. Mulțumesc. Știi, în ciuda faptului urări că noi... Urări frumoase, gânduri noi alese. Eu sunt mai, cum să spun, mai exigent în ceea ce privește plecatul și punctualitatea. Și eu tot timpul îi cer pe toți. La ora de să fim gata, la ora de... Da, la ora de, știi? Și, dar Lizic are o răbdare de fier. Ea e cea care ne echilibrează. Ea ne vede, ne lasă, încerc așa, ne întrebie. Da, da, mai ai o soră mai mică, uite o colea, a venit de la, tot la fel de la Craiova, ca să o știi că pentru, auzi, de la Camelia nu pot să Camelian, iau reproșuri, da, că ei chiar noastră. I-am lucrat ultima da. Dată. Da, da. Da, și fii atent că ea chiar o să-ți mulțumesc. Da, chiar bună seara, dragă bună mea, seara, bună seara, bine v-am regăsit și mulțumesc tare mult pentru invitație la mulți ani, să fii sănătos, să ai viața presărată de multe bucurii și de prieteni adevărați întotdeauna, așa cum... Chiar dacă nu te cunosc de foarte mult timp, sunt convinsă că ești un prieten adevărat. Așa cum rar astăzi, din păcate, mai găsim. Sufletul sensibil la sufletul sensibil, așa drage. Zic și eu, se atrag, da. Și da? Chiar am o piesă foarte frumoasă ce urmează în următoarea perioadă. Cu siguranță cred că la următoarea emisiune o vei cânta. Da, da. Tu ești foarte muncitoare, am văzut eu, încerc, ca o furnicuță. Da? Da, da, e făcută și text și melodie, e făcută de Valentin și mulțumesc da, tare. Că mai găsi o fată frumoasă și e chiar da, și mulțumesc tare mult. Abia aștept să vin cu ea.
Vreau să spun că am descoperit un om minunat, Camelia. Ai văzut, da? Eu nu degeaba o laud. Exact. Da, da, da. Și chiar m-a surprins faptul că a stat prea mult acasă. Când spun asta... Aia am zis, da? Și eu. I-am zis, da. Pe lângă eu talent, mereu da? Pe lângă talent, e un om bun, e un om frumos. Mulțumesc, și așa știu și că și familia e... E importantă, dar cred că atunci când ai susținere din familie e și mai bine. Și iar ea mi-a zis că are. Și după mă care bucur din toată inima că face parte dintre prietenii mei. Doamne ajută! Hai la mulți ani, Valentine! Din coastă tot te știu, dragostea noastră. Am verzenii că zăvuiu și ieri cântă pițigoiu. Florile de măr din coastă tot te știu, dragostea noastră. Unde s-a nimic tinereții? Unde primăvara vieții? S-au dus să miră pe rând tinereții dor un vânt frumos ca fara de măr pe care mi-ai prins-o în păr. Priveau la noi cum ne iubeam amândoi. Unde s-a mit tinereții? Unde primăvara vieții? S-au dus să miră pe rând tinereții dor un vânt frumos ca fara de măr pe care mi-ai prins-o în păr. Părul lung mi-l mângâiai și codițe-mi împleteai. Mă țineai neică pe brață, mă sărutai cu dulceață. Părul lung mi-l mângâiai și codițe-mi împleteai. Unde s-a lipit tinereții? Unde primăvara vieții? S-au dus să miră pe rând tinereții dor un gând frumos ca fara de măr pe care mi-ai prins-o. Tinerețe, tinerețe, ce te treci în grabă, când mi-e mai drag să trăiesc și lumea mi-e dragă. Of, inimă, nu mai fi amară, râde, cântă și iubește, că viața tot trece. Of, inimă, nu mai fi amară, râde, cântă și iubește, că viața tot trece.
să uit mai, că viața repede trece ca și o frunză în vânt. Vreau acum lume dragă să cânt și să uit mai, că viața repede trece ca și o frunză în vânt. O fi inimă, nu mai fi amară, râde, cântă și iubește, că viața tot trece. O fi inimă, nu mai fi amară, râde, cântă și iubește, că viața tot trece. Câte omul tinerel cântă și-și petrece, azi plânge, mâine iubește, așa-i când trăiește. O fi inimă, nu mai fi amară, râde, cântă și iubește, că viața tot trece. O fi inimă, nu mai fi amară, râde, cântă și iubește, că viața tot trece. Thank you.
începe cu mine dansul, că e ușor de jucat și te învârc cu drag. Mândră mai lasă oftatul, începe cu mine dansul, că e ușor de jucat și te învârc cu drag. Mândra furisită, ce greu te lași dovedită, dar nici eu n-am să te las, te urmăresc pas cu pas. Mândra furisită, ce greu te lași dovedită, dar nici eu n-am să te las, te urmăresc pas cu pas. Că ne cântă lăutarii și eu le dau banii. Saltele, palele și mișcă picioarele, că ne cântă lăutarii și eu le dau banii. Mândra furisită, ce greu te lași dovedită, dar nici eu n-am să te las, te urmăresc pas cu pas. Mândra furisită, ce greu te lași dovedită, dar nici eu n-am să te las, te urmăresc pas cu pas. Bine, dar atunci când te pornești, greu te mai oprești. Mândră hoață ești din fire, te prefaci că nu joci bine, dar atunci când te pornești, greu te mai oprești. Mândra furisită, ce greu te lași dovedită, dar nici eu n-am să te las, te urmăresc pas cu pas. Mândra furisită, ce greu te lași dovedită, dar nici eu n-am să te las, te urmăresc pas cu pas. Sfinte
când eram mor, pui de om. Măi, nereile bunici sfinte, mi-au ținut loc de părinte, au ținut de mine seama, unele ori mai mult ca la mama. Tu ești tot ce mi-am dorit de când pe lume-ai venit. Fata mamei mândră floare, tu ești raza mea de soare. Tu ești tot ce mi-am dorit de când pe lume-ai venit. Garofița mea frumoasă, tu mi-aduci lumină-n casă, bucuria tinereții și sprijinul bătrâneții. Garofița mea frumoasă, mi-aduci lumină-n casă, bucuria tinereții și sprijinul bătrâneții. Dar când te-a luat în brață, lacrimii s-au scurs pe față. Tatăl tău s-a supărat că nu i-am făcut băiat. Dar când te-a luat în brață, lacrimii s-au scurs pe față. Tu-l priveai cu ochi vioi și mi l-au cuprins vioi. De mânuță când l-ai prins, ai fost cel mai frumos vis. Tu-l priveai cu ochi vioi și mi l-au cuprins fiori. De mânuță când l-ai prins, ai fost cel mai frumos vis. Și cu tine se pălește și spune la toți prin sat, nu dau fata pe băiat. Zi și noapte te privește și cu tine se pălește și spune la toți prin sat, nu dau fata pe băiat. Mulțumesc lui Dumnezeu pentru îngerașul meu, când îmi iau fetița-n brață, uit tot necazul din viață. Și da.